Andrei nu are încredere în el și a crescut de mic cu impresia că este urât. Mai târziu, Andrei s-a apucat de sală și a schimbat frizura, stilul vestimentar, a schimbat totul, mai puțin un lucru crucial: mentalitatea. Andrei se uită în fiecare dimineață în oglindă și nu este sigur ce să creadă, chiar dacă Andrei este un băiat de nota 10. Marius este simbolul frumuseții masculine încă de când era mic, chiar acum Marius lucrează ca antrenor personal pentru zeii din mitologia grecească. Totuși, pe lângă frumusețea fizică, Marius a înțeles importanța mentalității și încrederii de sine, așa că decide să își împărtășească cunoștințele luându-l pe Andrei de mână și spunându-i: cu toții avem zile în care ne îndoim de felul în care arătăm, dar adevărul este că frumusețea noastră este mult mai vizibilă pentru ceilalți decât pentru noi. Astăzi discutăm despre un subiect la care sigur te-ai gândit și tu: cum să-ți dai seama dacă ești atrăgător, și chiar dacă nu te vezi așa, rămâi până la final deoarece o să fii surprins. Ți s-a întâmplat vreodată să surprinzi pe cineva că se uită la tine mai mult decât ar trebui? Primul semn că ești mai atrăgător decât crezi este faptul că oamenii se uită insistent la tine. Contactul vizual de cele mai multe ori este un semn subtil de atracție. Oamenii în mod natural sunt atrași să privească ceea ce le place, deci dacă surprinzi oamenii că fac contact vizual sau se uită la tine mai mult decât ar trebui, este un semn foarte bun că ești mai atractiv decât crezi. Al doilea semn că ești mai atractiv decât crezi este faptul că oamenii se bucură de prezența ta, chiar dacă nu au un motiv anume. Dacă observi că oamenii se simt bine în preajma ta fără să fii nevoit să faci ceva anume, este un semn foarte bun că oamenii se simt bine prin simpla ta prezență. Prietenii și apropiații îți spun că se simt bine în preajma ta, că ești un om de gașcă, nu se desfășoară activități la care nu participi și tu. Chestia asta denotă faptul că oamenii se simt confortabili și energizați în preajma ta, lucru care denotă că ești mai atractiv decât crezi. Punctul 3. Prietenii sau cunoștințele te cer mereu în poze. Dacă colegii, prietenii sau chiar fetele din jurul tău cer mereu să apari în poze, fac selfie-uri cu tine, este un semn foarte bun că ești mai atrăgător decât crezi. De obicei, oamenii vor să fie fotografiați cu persoanele pe care le găsesc atrăgătoare sau interesante, așa că dacă te invită frecvent să faceți poze și să apari în pozele lor, este un semn extrem de bun că ești mai atrăgător decât crezi. Punctul 4. Primești multă atenție pe rețelele de socializare. Poate că treci zilnic prin feed-ul tău fără să-ți dai seama, dar fii atent cât atenție primești pe rețelele de socializare, fii atent la numărul de like-uri la urmăritori. Chiar dacă obsesia pentru rețelele sociale nu este bună, oamenii au început să trăiască foarte mult în ecrane, așa că este un factor important. Dacă fotografiile și postările tale atrag mai multă atenție decât te-ai aștepta, este un semn că oamenii te consideră atrăgător, chiar dacă tu nu vezi asta. Punctul 5. Oamenii încearcă să fie mereu aproape de tine. Ai observat vreodată străini și mai ales fete care găsesc scuze sau motive să fie lângă tine? Fie că este vorba de un coleg care stă mai mult după muncă sau de grupul de prieteni care nu iese niciodată fără tine sau poate chiar o fată care vine lângă tine, acestea sunt semne că ceilalți te consideră atrăgător și se simt foarte bine în prezența ta. Dacă nu ar fi așa și nu ai fi plăcut celorlalți, crede-mă că ți-ai dat seama. Acesta a fost și videoclipul cu numărul 2 din 100 din seria în care o să pun 100 de videoclipuri într-o 100 de zile. Astăzi am avut un videoclip mai scurt. Pentru că am reușit în sfârșit să-mi schimb jobul, am rămas în continuare pe creare de conținut și marketing digital, dar condițiile de muncă și compania sunt altele. Dacă ți-a plăcut, lasă-mi un like, chiar dacă vrei să te alături micii comunități de dezvoltare personală din România care este în creștere, lasă-mi un subscribe, iar până data viitoare ai grijă de tine, ne vedem mâine.